Salut! Pentru această duminică am o întrebare din Noul Testament, Marcu 3, versetele de la 31 la 35, adică aici despre mama și frații lui Isus. Vă citesc acum și după aia vă spun întrebarea. Versetul 31. Atunci au venit mama și frații lui și stând afară, au trimis să-l cheme. Mulțimea ședea în jurul lui când i-au spus: Iată că mama ta și frații tăi sunt afară și te caută. El a răspuns: Cine sunt mama mea și frații mei? Apoi, aruncându-și privirile peste ei ce ședeau împrejurul lui, Iată, a zis el, mama mea și frații mei. Căci oricine face voia lui Dumnezeu, acela mi-este frate, soră și mamă. Ok, acum ce am vrut eu să vă spun? M-am înțeles de aici că oricine face voia lui Dumnezeu, îmi este frate, soră și mamă. Asta nu înseamnă neapărat că dacă ești botezat la o anume religie, numai atunci poți să faci voia Domnului. Pentru că mulți o interpretează așa de frumos sunt interpretate versetele de nici nu-ți dai seama. Unii susțin că numai dacă ești botezat și numai atunci păi poți să fii botezat într-o anume religie și să nu împlinești. Corect, nu? Deci asta, întrebarea mea este, numai doar dacă ești botezat într-o anume religie, poți să faci voia Domnului aici cu mama și frații lui Isus. Pentru că el aici se referea nu numai la frații lui de sânge, s-a referit și la frații așa în general. Adică până la urmă toți suntem frați. Eu așa consider frați de la Adam și Eva. Așa că, da. Deci asta e întrebarea mea. Doar dacă te botezi într-o anume religie, poți să fii frate și soră și așa mai departe. Ok. Multă sănătate vă doresc.